tare mult pentru imaginile astea, dar și pentru sfaturi. Camelia Grăpan este antreprenor, este prietena noastră, a venit astăzi în platou să ne arate că orice damigeană își are dopul și că orice petic își are sacul și orice plantă își are locul ei în sufletul, mai ales pe noptierele noastre. Suntem în dimineața de ajun, ai venit cu niște minunății, hai să ni le explici. De unde începem? Astăzi o să vă prezint cum putem integra terariile pentru a decora locuințele noastre și a aduce un strop de natură la interior. Știm cu toții că atunci când avem natura aproape suntem mai relaxați, mai conectați, mai creativi. Super! Și putem folosi aceste aranjamente. Bun. Astea sunt niște plante de piatră, nu? Da, sunt plante suculente. Suculente, sunt plantele acelea care rețin apă și se udă rar. Ele stochează apa în frunze și își accesează rezervele atunci când au nevoie de ea. Deci dacă plecăm de acasă o săptămână sau două, aceste plante vor supraviețui fără mare nevoie de întreținere. Asta e ca o crăciuniță sau e ceva din aceeași... Nu este din aceeași familie. Aceasta este Euphorbia, crăciunița. Asta e Euphorbia? Da. Okay. Și aceasta este? Aceasta este o plantă cu frunzele foarte frumos pigmentate, colorate, se numește Hippoestes și are necesități mai mari de udare, deci aceasta trebuie să avem mai multă grijă de ea decât de plantele suculente, dar are niște frunze foarte frumos colorate și pigmentate în culorile specifice Crăciunului. Cum putem să le facem și noi așa ceva acasă? Terariile sunt de regulă ușor de realizat, trebuie să respectăm câteva reguli simple și anume, foarte important este stratul de drenaj, acest strat cu granule de argilă unde apa poate să se scurgă în cazul în care avem exces de umiditate în terariu. Folosim acest strat, apoi un strat de sol fertil, stratul decorativ și plantele pe care decidem să le folosim. Aici este un Ficus pluminia, este o plantă care iubește umezeala, fiind un terariu închis nu are nevoie de udare. Apa se evaporă, apoi se scurge pe pereții vasului și se creează un circuit al apei în natură, terariile întreținându-se singure. O idee nemaipomentă de cadou, nu? La fel și aici pentru acest terariu. Este o chestie mai elaborată, are și o tobiță la interior. Da, avem și ceva decorațiuni de Crăciun să fim prins chiar toate subiectele de discuție, plante, tobiță, animăluți de companie, nu poate o discuție despre vreme. Da, animalele nu avem insecte, acolo sunt doar plantele. Am înțeles. Nu este nimic de aici. Da? Planta aceasta am mai văzut-o, dar în variante este o plantă cu flori care iubește umiditatea și care poate trăi în acest vas închis cu umiditate 100%. Este de altfel un terariu închis care se întreține singur. Un ecosistem autosustenabil. Asta este o variantă mai cunoscută. Este un Pichia glaucaconica, este un brăduț, un molid mai exact. Da? Și acesta trebuie udat ceva mai rar, fiindcă vasele, terariile nu au scurgere și atunci trebuie să fim atenți să nu fie prea multă umiditate în aceste vase, ca plantele să reziste și rădăcinile să nu mai aibă exces de apă și plantele să se ofilească. Camelia Grăpan, îți mulțumim tare mult, să ai un 2026 plin de realizări. Mulțumim pentru frumosul pe care ni l-ai adus, dar mai ales ni l-ai explicat în emisiunea noastră. Să fie moșul Dalnic cu tine, așa cum îi dorim de ani buni și Dianei. Doar că, pe lângă ce aduce moșul, și o formă de noroc ar fi nemaipomenită.